În 1918, Europa se clătina după prăbușirea Imperiului Austro-Ungar. La Cernăuți, în sala adunării, aerul era încărcat de neliniște și speranță. Pe 28 noiembrie, reprezentanții Bucovinei au votat unirea cu România. Decizia a venit ca un răspuns direct la haosul fronturilor și al imperiilor. Ei au invocat dreptul la autodeterminare, în momentul în care puterea veche dispărea. Gestul nu era doar emoție, ci o construcție juridică atentă și necesară. Adunarea a decis trimiterea de delegații la București pentru recunoaștere și formalizare. În capitală, procesul politic se lega de voința poporului prin acte și negocieri. Așa s-a născut o legitimare juridică care a justificat revenirea provinciei în hotare. Fără acel vot și fără acele delegații, unirea ar fi rămas doar o promisiune, iar lecția a rămas. În prăbușiri, dreptul și organizarea pot face istoria.